Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou video cu seria asta de Nebulos. Ca de obicei vom încerca să ajungem pe primul loc și sper să o reușim. NG-ul, hai la asta. O muzică de fundal corectă. Sper să se audă ceva când vorbesc. Frate, numai din NG-ul. Nu cred că vom reuși, dar hai, încercăm. Cred că vrea să o mănânce. Niște fac trick split. Da, hai. Nu ne pierdem cu firea. Nu mai jurăm. Hai. Au! Mi se blocat, nu știu ce. Da, frate, fac timp, nu, hai, nu stăm aici, că după aia mă enervez și după aia încep să înjur și să atras atenția. Jocul, în general, pe servere mici, pe servere mari îmi place. Iar lag. De ce încerc să mă mănânci? Ce prostă. Deștepte soare. Da, poate face și tot noi. N-am loc, mane, unde să mă duc, ești prost? Unde poate să vin? Așa. Papa, nici cât mai dau. Nu te dracu de mangustă. Îi dau, frate. Du-te și mănâncă. Hai, ah, nu. Mamă, cioară împuțită. Iară reclame. Nu știu de ce. Nu ne iese nimic în dimineața asta. Sper să nu ne iau copyright la melodia asta. N-am cum să-și dau. Vino încoace. Hai că nu mai, vino încoace. Nu, bă! Bă, mai știi mănâncă.
Bravo, bravo. Hai cu bata, hai cu bata. Hai cu aia. Du-te. Am dacă ești prost. Cali, going back to Cali. I need a vacay, I got my linen and my valleys. Fresh head to toe, beach house up in the valley. About to tear the club up, VIP you in the alley. Waiting just to get in, me I'm just living. All these pretty women by tonight, I be swimming in them. Yes, I need her, vision is a blur. She hotter than wearing a fur in the summer word. Look, this just occurred. She looking at me like she want me, so I am hers. I'm all about that action like a verb. I'm here for 24 hours, baby. Please make it work. Hai, tot, pronto. În sfârșit găsim și pe cineva. Hai că pun un tefel. Hai pe, hai pe, hai pe. Hai pe, gata. Uite să fii. A, e tati. Mamă, mamă, ce te-a făcut. Așa tot. Așa. Ai grijă. În sfârșit. Cam e sula. Mamă, frate. M-a făcut butul. Doamne. Aha, așa zic. Nu știu spus, nu? Deci, băiat. Așa, Jumbo, așa, frate, așa. Întâi crește la hai că stai bun, momentan. Du-te drept. Stai Jumbo. A, stai coaie! Going back to Cali. Need a vacay, I got my linen and my valleys. Fresh head to toe, beach house up in the valley. Waiting just to get in. Me, I'm just living. All these pretty women by tonight, I be swimming in them. Yes, I need her, vision is a blur. She hotter than wearing a fur in the summer word. Look, this just occurred. She looking at me like she want me, so I am hers. I'm all about that action like a verb. I'm here for 24 hours, baby. Please make it work. M-am grăbit. Ce-mi place eu? Ce face asta, frate, în legătură ăla? Stai așa să nu mă protez. Mamă, du-te, mă! Să mă duc așa. Nu!
dus să-l mănâncă pe ea. Bă, dar fix în fața mea apare. Ce face Jumbo, frate? Mănâncă, mănâncă! Dacă nu mănânci, ești fraia. Dacă nu mănânci, moare măta. Moare măta dacă nu mănânci. Moare măta. Moare măta dacă nu mănânci. Dă-te dracu de înfăcut. Bă, Jumbo, frate, nu încep cum nu mănânci. Bă, am și lag, bă. Nu înțeleg, e doar un singur bilet aici. Nu vreau să zbor la... De ce am lag, frate, nu înțeleg. Jumbo, scuze, frate, dar am lag. Ce gust ordinar, mâncam ei sula. Ai, bă, stai lângă mine. Ia tu. Ai. Ai, ușor, ușor. De ce am încercat eu asta? Dacă o luam și dacă se despărțea, na. Mâncam ei sula. Ai, atât, asta. Hei, ce faci, hei? Atât cu aia e de ajuns. E de ajuns, mă descurc. Du-te, durichiu, du-te, durichiu! Moare măta, moare măta, moare, Putuț. Mă duc de aici. Tai, bă, dar fix în fața mea, mă. Bă, Jumbo, bă, Jumbo, bă, Jumbo, mă omori. Uite la frate, uite ce mici suntem. Hai, mânca. Du-te și ale. Bă, dacă te aștept pe tine, mă ia Paștele Cailor. Vezi că vine Jumbo. Jumbo, pleacă. NG-ul, futuți NG-ul. O pus... Opa. Dă puțin. Hai, dă. Nu, da. Să vedeți ce-l fac, îl mănânc. Să-și pula, frate. Și acum îi dau lui Jumbo. Nu, frate, cu el am început să fac timp, nu îi dau, asta e. Nu fac echipă cu nimeni altcineva. Da, ia poți? Nu poți. Da, hai, cam atât ar fi videoclipul de astăzi. Eu am fost Funky, v-am pupat. Bye!